Salutare, dragilor, și dacă nu mă înșel, este primul M cu adevărat ce ajunge la Panda Self-Service, așa că este și prima dată când ajung să văd și eu unul pe dedesubt și sunt câteva chestii interesante pe care le-am remarcat, mă rog, cum ar fi flickerul acestei lămpi. Așa. E pentru prima dată cum un setup de genul acesta în care bascula este ea sus și brațul este jos, urmând ca ea să țină arcul separat de amortizor, așa cum am văzut și la Adidima cu serialul lor cu cel mai ieftin BMW din România. Amortizoarele sunt ușor de schimbat la BMW pe spate. Dar, cum spuneam, acest setup mi s-a părut interesant pentru că n-am mai văzut versiunea asta cu braț sus și cu bascula sus și braț jos. Bileta care intră undeva în braț este ușor dificil de accesat în partea de sus. Brațul longitudinal, după cum vedeți, are așa o formă șerpuită și conține și fuzeta, ceea ce este ok pentru simplificare. Acum, ce se întâmplă aici? Eșapamentul este dat jos dintr-un motiv ce ține mai degrabă de dificultate de a lucra la mașină. Ei au avut nevoie să acceseze timoneria, dar evacuarea le stătea în cale, așa că a trebuit dată jos, dar vedeți cât de bine dimensionată este pentru a gestiona o putere de undeva la 343 de cai, din câte știu că avea un M din fabrică. Așa. Ce mi s-a mai părut interesant este undeva în față, unde aceste guri se continuă aici, mă rog, ca și cadru, ca și filmare, și ele duc spre disc pentru a răci sistemul de frânare. O basculă pe care am mai văzut și la alte modele, care are practic 2 pivoți și o boxă, dacă să-i considerăm după forma constructivă. Așa. Și iarăși am marcat o chestie legată de amortizoare. Sincer, asta mie mi se pare sistemul cel mai simplu de a prinde un amortizor pe o fuzetă și țin minte că l-am mai întâlnit la un Mercedes E-clase. Toate celelalte sisteme în ordinea descrescătoare a dificultății, ăsta ar fi primul. Al doilea este acela în care amortizorul strânge fuzeta pe o porțiune verticală, cu două șuruburi mari de obicei, cum este și la Hyundai Lume Coupe. Iar cel mai dificil sistem este cel pe care de obicei îl întâlnești chiar pe BMW, în care fuzeta strânge amortizorul, iar uneori îl strânge undeva aici sus, urmând ca vreo 7 cm să coboare sub fuzetă și să facă destul de dificilă scoaterea amortizorului, dacă nu scoți toate brațele ca să poți să-l scoți. Dar, așa cum ziceam, ăsta este cumva cazul cel mai fericit în care cu 1, 2 șuruburi amortizorul ține de fuzetă. Cum spuneam, soluții foarte interesante. Mașina din ce an este? 95. 95, deci încă puțin și face 30 de ani, nu? O treci la istorice când face 30 de ani? Dacă reușim, o trecem și la istorice. Că ar fi chiar păcat să nu... Modificări... Că am avut la un moment dat un Trabant care a venit la Panda și chiar în ziua în care a venit l-au sunat să-i spună că i s-a aprobat și că îl scoteau de la plata taxei de drum. O să încerc. Ceva. Da. Nu un mare. Da. Nu, dar e admirabil pentru că, mă rog, în filmulețul ăsta de dedesubt nu se vede neapărat exteriorul mașinii, dar când va fi jos o să mai fac unul, dacă ne permite timpul, și o să vedeți că este într-o stare impecabilă, ceea ce cumva ar fi păcat să nu ajungă o mașină cu recunoaștere istorică, pentru că puține mașini de vârsta asta reușesc să mai rămână într-o astfel de stare. Ia, uite, poate se vede așa, încerc să mă depărtez eu, zoom with your feet se numește tehnica. Asta dacă nu te și împiedici. Ca să vă faceți o idee cum poate să arate o mașină din 1995. Deocamdată atât, și dacă eu să compilăm mai multe filmulețe cu ce se întâmplă astăzi aici, dar mașina asta cumva, așa la ceas târziu de seară, a vrăjit pe toată lumea, mai ales că se află în boxa în care trebuie. Haideți să vedem dacă... Mă rog, era zic dacă s-a făcut lucru bun, dar în principiu nu s-a lucrat la nimic de motor, doar o timonerie reglată și mici șuruburi strânse pe aici pe acolo. Foarte greu de calat a fost pentru că este foarte, foarte joasă. Am pus noi niște plăci de lemn, astfel încât să fie puțin mai înaltă și să intre brațele elevatorului sub ea, dar am reușit. Da, exact ce spuneam, astea pe care le-am pus, what comes in must come out. Și pe partea cealaltă, de mai mână. Cred că da, ia stai să vedem.
Asta e una singură. E... Pentru puțin. Hai să o și vedem. Nu mai vine. Și să vedem cum dispare în noapte. Cam asta a fost pentru vizita M3-ului la Panda în această seară. Și cum spuneam, un BMW nu vine niciodată singur, așa că ne vom mai vedea cu băieții cât de curând. La revedere! Panda out!